un câine mare? Ei bine, nu mare, gigantic. Pun pariu că ați văzut. Cel mai mare dog german intrat în cartea recordurilor măsura aproximativ 118 cm, de la umăr până la picior. E gentil, e gigantic, e un gardian. Vă prezentăm pe unicul Apollo al câinilor. Pentru cei ce nu știu cine este Apollo, este zeul grec al soarelui. De asemenea, mai sunt numiți câini de poală. Dar să ne întoarcem puțin în trecut. Ghiciți ce? Marele danez e german, nu danez.